pot să plec, după cum a spus. A spus că vă mai așteptăm. Vă mulțumesc pentru invitație și aș vrea ca minutele pe care le petrecem împreună să ne fie de folos nouă celor care suntem aici, dar și celor care am văzut că urmăresc aceste întâlniri pe internet. Sincer, vă spun că aș fi preferat să nu fie filmată întâlnirea și să nu fie postată pe internet, dar dacă așa e rânduiala, ne supune. Și de aceea rog pe cei care vor privi aceste imagini pe internet să țină cont de faptul că eu vorbesc cu unor oameni concreți și că nu am în vedere faptul că dumnealor mă privesc. Mă refer aici mai ales la un eventual sentiment de nemulțumire pe care pot avea față de ceea ce spun. Când domnul Gomboș m-a rugat să fiu și eu prezent în această serie de întâlniri pe care parohia dumneavoastră le organizează, inițial îmi propusese o temă legată de parohie, fiindcă acest an este dedicat temei parohiei și mănăstirii în contextul actual de către Sinodul Bisericii noastre. Însă, după câteva zile i-am spus și mă bucur că a fost de acord că ar fi mai bine poate ca în această perioadă, dar fiind faptul că data de astăzi este în timpul postului mare, să vorbim puțin despre perioada triodului ca urcuși către înviere. Mai ales că prin triod înțelegem câteva săptămâni înainte de postul mare, postul mare propriu-zis și săptămâna mare sau a patimilor, înainte de Sfintele Paști. Anul bisericesc este împărțit în mai multe perioade. Domnul Stelian mi-a adus aici cartea care se cheamă Triod. Vedeți că nu e deloc mică. Și faptul că nu e mică arată cât de importantă este această perioadă în timpul anului bisericesc. Mai avem o carte în care sunt cântările Octoihului, o altă perioadă a anului, și încă o carte mai subțire, care este a Penticostalului. Penticostalul sunt cele 50 de zile de la Paști la Rusalii, la coborârea Sfântului Duh, și până la Duminica tuturor Sfinților, care este imediat după coborârea Duhului Sfânt. Deci sunt trei perioade. Triodul, Penticostalul și Octoihul. Triodul este foarte gros, fiindcă slujbele sunt mai lungi și sunt mult mai dese decât în altă perioadă a anului. Vă dau un singur exemplu. Poate vă amintiți, atunci când a început postul mare, au fost slujbe în fiecare seară la biserică. Vă amintiți de acele slujbe? Pave Cernița, în cadrul căreia s-a citit câte o parte din canonul Sfântului Andrei Criteanu. Veniți aici, doamnă, din bancă liberă aici. Veniți aici, în pașă. Așa. Sunt niște slujbe mai lungi, fiindcă se presupune că omul, atunci când postește, are și răbdare mai mult. Acum nu știu dacă este neapărat așa. Fiecare dintre noi poate mărturisi că uneori în post avem ispita de a nu rezista la slujbă. Sunt mai lungi slujbele, fiindcă, așa cum spuneam, e nevoie de o intensificare a rugăciunii. Acum, eu aș putea să vă vorbesc dumneavoastră așa ca la școală, dar nu cred că e cazul, fiindcă s-ar putea nici să nu aveți disponibilitatea și nici puterea de a urmări o expunere, așa cum se face la Facultatea de Teologie atunci când se vorbește despre triod. Vă invit doar să vă amintiți de lucruri pe care le-ați trăit în biserică și să ne gândim împreună dacă ele au fost rânduite într-un anumit fel și felul în care ele au fost rânduite
înseamnă ceva pentru viața noastră. Și vă invit să vă gândiți la perioada de dinainte de începutul postului, când au fost niște duminici speciale. Și aș începe cu Duminica lui Zaheu, după aceea a fost Duminica Vameșului și a Fariseului, după Vameș și Fariseu a fost Duminica Fiului Risipitor, după aceea a fost Duminica Înfricoșătoare Judecăți și ultima duminică înainte de începutul postului, Duminica Izgonirii lui Adam din Rai. Acum dacă vă pun să le repetați, e greu. Dar ceea ce vreau să vă aduc în atenție este faptul că între aceste duminici există o rânduială specială legată de postire. Adică mă refer la zilele de miercuri și vineri. E o săptămână în care miercurea și vinerea e harți, adică e dezlegare la de toate, și e o săptămână pe care noi o numim a brânzei, care este înainte de izgonirea lui Adam din Rai. Știți explicația de ce e harți după aceea doar cu brânză, adică fără carne, că se mănâncă și pește? Mai mult, trebuie să ne gândim că dezlegarea aceasta la de toate nu e înainte de săptămâna brânzei, cum ar fi firesc. Că ne gândim așa, urmează să începe postul și după ce începe postul, e nevoie, adică înainte să începe postul, e nevoie de o întărire. Să mâncăm de toate, să prindem puteri, după aceea renunțăm la carne, adică ne obișnuim treptat cu o renunțare și după Duminica Izgonirii lui Adam din Rai, începem să postim. E bine, nu e așa. Harțul sau dezlegarea este înainte de Duminica Fiului Risipitor, după aceea o săptămână normală, cu miercuri și vineri de post, și o săptămână a brânzei. Nu există o explicație logică, așa cum am crede, legată de faptul că este vorba de o încărcare a bateriilor, ci explicația e legată de faptul că în săptămânile dinainte acestor duminici pe care le-am pomenit, noi ne pregătim să ne identificăm cumva cu personajele principale ale duminicilor respective. Adică înainte de Fiul Risipitor suntem împreună cu El și urmează să ne întoarcem la Tatăl și înainte de izgonirea lui Adam din Rai suntem împreună cu Adam în Rai urmând să fim izgoniți din Rai în Duminica Izgonirii și să fim reprimiți la Paște. Ați văzut, nu știu ce icoană aici, cum era. Da. În icoana Învierii, când vă închinați, vedeți că Mântuitorul ridică un bătrân și o bătrână. Sunt Adam și Eva, pe care îi ridică din iad, adică îi reprimește, așa zicând, în Rai. Și de aceea, harțul acela, dezlegare la de toate, este imaginea Fiului Risipitor, care în țara plăcerilor a făcut de toate. Acum nu înseamnă că noi trebuie să facem tot ce a făcut El. Deci este o imagine simbolică a faptului că suntem asemenea Fiului Risipitor care ne îndulcim cu cele ale acestei lumi și în duminica respectivă suntem împreună cu El întorși către Tatăl. Dacă sunteți atenți la slujba duminica respectivă, veți vedea că toate cântările de aici din Trior vorbesc despre faptul că eu mă întorc la Tatăl, Doamne, așa cum iartă-mă, adică sunt la persoana întâi singular. Eu sunt cel care trebuie să mă întorc, să-mi vină în fire, să-mi cer iertare. În cealaltă săptămână nu mâncăm carne, fiindcă Adam în Rai nu a mâncat carne. Ne amintim din Biblie, nu scrie că Mântuitorul Dumnezeu nu i-a spus mănâncă din toți pomii și ce găini mai găsești pe aici. Înțelegeți? A spus mănâncă din pomi, din semințe. Nu i-a spus să mănânce carne. Dar abia după Noe, după căderea în potop, după salvarea din potop de către Dumnezeu, Dumnezeu a binecuvântat ca omul să mănânce și carne. I-a spus lui Noe, taie și mănâncă. Și de aceea această rânduială a postirii. Mai este un aspect interesant legat de această denumire, de harți. Este, spunea cineva, că e cel mai iubit cuvânt din calendar. Când vede omul harți, se bucură, așa, că e o zi cu dezlegare. De unde provine el?
Mulți au făcut legătura între acest cuvânt și un cuvânt grecesc, hara, care înseamnă bucurie. Și evrei și grecii au acest salut cu bucură-te. Știți că și Mântuitorul a zis pace vouă, bucurați-vă. Iar grecii spun herede, adică bucură-te. Dar asta este o legătură făcută mai târziu. De fapt, cercetătorii, cei care au studiat istoria rânduierilor liturgice, au făcut legătura între acest cuvânt și o anecdotă sau o istorioară legată de biserica monofizită. Monofiziții sunt niște creștini care la un moment dat s-au desprins de ortodox și a fost prima schismă în biserică după Sinodul de la Calcedon și între ortodox și monofiziți n-au fost mari legături de prietenie de atunci până în zilele noastre. De-abia în perioada modernă s-au luat legăturile, ca să spunem așa. Monofizii sunt egiptenii, sirienii, armenii. Probabil că ați mai auzit despre acest lucru. E bine, una din anecdote cuprinsă într-o cronică a lui oarecare Teofan spune că era o căpetenie armeană, un șef de cetate, cum am spune, care avea un câine pe care îl chema Arciburion sau Arcivurion. Și îl iubea foarte tare pe acest câine. Suntem până astăzi, sunt oameni care îl iubesc foarte tare. Aveți vecini, cu siguranță, la bloc sau chiar acasă, câini la care țineți foarte mult. Și acest câine a dispărut. El nu l-a mai găsit, s-a supărat foarte tare și, așa cum era practica vremii, de supărare a instituit un post foarte aspru, înaintea postului mare, în comunitatea pe care el o conducea, în amintirea acestui câine Arciburion. Și se spune că a rămas acest post foarte aspru, care există până astăzi, nu în cinsta câinelui neapărat, ci în bisericile monofizite există înainte de postul mare o săptămână în care ei postez foarte aspru. Adică, înțelegând prin asta, o postire cam cum facem noi săptămâna mare, când încercăm să ne ținem mai mult de la anumite lucruri. Și ortodoxii, tocmai ca să arate că ei nu sunt monofiziți, au zis că postez ăștia, noi mâncăm de toate, ca să arătăm că nu suntem ca ei. Și a rămas această denumire de harți în conștiința oamenilor, ca atunci când noi mâncăm de toate, ca să nu fim ca monofiziți. E o variantă, o explicație a etimologiei acestui cuvânt de harți. Cert este că acum noi înțelegem teologic lucrurile, adică înțelegem faptul că postim, fiindcă nu mâncăm carne împreună cu Adam în Rai și suntem împreună cu Fiul Risipitorul, mânca duminica respectivă să fim izbăviți și iertați de Tatăl din pilda în Evanghelia după Luca, imaginea evidentă a lui Dumnezeu Tatăl. Acum n-aș intra în temele duminicilor, fiindcă sunt foarte multe și să nu... M-aș opri la Duminica Izgonirii lui Adam din Rai, care știți cum mai este numită? E o denumire care prezintă mai mult în bisericile slave, dar și la noi există această denumire de Duminica Iertării. Ați auzit de ea? Da, în fine, aveți fini, nu? Finii ce fac în duminica asta? Merg la naș să-și ceară iertare. Bine, acum vin să mănânce, de fapt, și să se întâlnească așa. Dar înainte... Se lasă sec, da. Înainte veneau să își ceară iertare de la naș. Copiii își cereau iertare de la părinți. Acest lucru este izvorât din biserică, fiindcă este duminica iertării. De ce? Fiindcă Adam a greșit și trebuie să fie iertat de Dumnezeu. Chiar la Evanghelia care se citește duminica asta, Mântuitorul ne spune că dacă nu veți ierta oamenilor, nici Tatăl vostru nu vă va ierta. Evanghelia din predica de pe munte unde e și Tatăl nostru. Precum iertăm noi greșiților noștri și Dumnezeu să ne ierte nouă. Și de aceea se cheamă duminica iertării și mai ales că în seara acestei duminici, în deosebi în mănăstiri, se săvârșește ceea ce se cheamă vecernia iertării, adică e prima slujbă a zilei de luni, fiindcă începe seara, ați văzut și când e un sfânt, vecernia se face seara, adică prima slujbă. Și când are loc, mai ales în mănăstiri, un ritual al iertării,
Poate ați văzut la televizor că s-a făcut la Patriarhie, nu știu dacă s-a întâmplat să vedeți. Adică după slujbă, călugării își cer iertare unul de la celălalt. E o imagine cam cum fac fotbaliștii, ați văzut cum trec. Dar ei nu fac ca să-și ceară iertare, ci ca să-și salute echipa adversă. Cu aceeași mișcare. Adică starețul e primul, la miruit se întâmplă asta, următorul adjunctul lui vine și cere iertare de la starețul de la el, se așează lângă el. Și tot așa. Și se face un rând și fiecare își cere iertare, fiindcă iertarea celuilalt este o condiție pentru a începe să postești cu adevărat. Adică așa spune biserica, dacă tu ai ceva cu vecinul, degeaba te-a pus să mănânci fasole și, sau să nu mănânci, fiindcă răutatea din sufletul tău nu te lasă să postești cu adevărat. Una e să postești, alta e să ajungi în starea de postire la care ar trebui să ajungi. La Muntele Athos și în unele mănăstiri din România e o rânduială foarte frumoasă. Se face această vecernie, după aceea călugării toți merg în trapeză, unde se ia ultima masă de dulce. Și trapeza de obicei e vis-a-vis de Biserica Mare. Poate ați văzut la Curești, de exemplu. Când ieși din biserică, vis-a-vis e trapeza. Se mănâncă, se ia ultima masă, acolo se citește pavecernița mică, o slujbă, și călugării ies cerându-și iertare unul de la celălalt și merg la chilii și trapeza se închide cel puțin până vinerea în prima săptămână din postul mare. Unii pleacă în pustie și se întorc de-abia în ajunul sâmbetei lui Lazar, înainte de flori. Lucrul ăsta se poate face și în parohii, la nivel mic, fiindcă este slujba la care, din punct de vedere liturgic, practic începe postul mare. E un prochime foarte frumos din psalm, să nu întorci fața ta de la sluga ta, Doamne, care se cântă tânguios așa. Și actul acesta al iertării este, așa cum am spus, indispensabil pentru o postire adevărată. La mănăstiri, la Athos, călugării pleacă în pustiu, se închide trapeza, adică nu mai e mâncare, și noi, în viața reală, începem postul și vedem acolo un calendar că scrie luni, zi aliturgică, marți, zi aliturgică. Lucrul ăsta înseamnă că nu se face liturghie. Când nu se face liturghie, înseamnă că nu se mănâncă, de fapt. Sunt creștini care țin luni și marți în continuu. Acum nu e o măsură la care suntem chemați toți. Sunt oameni care nu pot rezista nemâncați mai mult de câteva ore după ce se trezesc. Dar sunt unii cu o sănătate mai viguroasă care le permite să ajuneze de dragul lui Dumnezeu. Și de asta biserica a rânduit aceste două zile în care să nu se facă liturghie, tocmai ca să dea prilejul la o ajunare, la o asumare completă a postului. S-ar putea să vă întrebați, dar bine, dar de ce nu începe treptat așa, dintr-o dată cu ajunare, să nu mănânci două zile? Mai ușor, așa, întâi, cum am făcut și cu carne, am renunțat la carne, după aceea la lapte, brânză. Sfinții părinți spun că, mai ales pentru începători, e foarte important să înceapă bine postul. Și chiar e un cuvânt acolo la un Sfânt Părinte care spune că mai degrabă să cadă în slavă deșartă decât să cadă în ispita de a nu posti la început, omul. Oricum, până astăzi a rămas conștiința că prima săptămână e foarte importantă din post. Și sunt creștini care postesc prima și ultima săptămână. Chiar sunt unii care spun că dacă ai postit prima și ultima, e suficient. Dar ideal e să postim cât putem mai mult din post, fiindcă dacă postim doar prima și ultima, suntem ca și cum am încercat să trecem un pod și el are un capăt într-o parte și unul într-o parte. Ar trebui să ai o viteză foarte mare ca să ajungi dincolo. Deci, startul este foarte important în această luptă ascetică și a fost chiar asemănat acest parcurs al postului cu o întrecere sportivă. Ați văzut la asta de viteză. Dacă atletul nu pornește bine, a pierdut cursa, mai ales la 100 de metri. Primii pași sunt foarte importanți. Și de aceea și biserica a rânduit ca prima săptămână să fie mai aspră. Primele două zile cu ajunare, se înțelege că în mod normal, după regula postului de luni până vineri, ar fi cu ajunare. Dacă ar fi să ne întrebe cineva cum postim după carte, ajunare și seara mâncare uscată o dată în zi. Acum,
fiecare după putere. Foarte mulți întreabă cu ulei, fără ulei. După carte e fără ulei, dar iarăși fiecare cum poate. Și în această primă săptămână, așa cum am spus puțin mai devreme, apar acele slujbe ale pavecerniței mari, seara, de luni până joi. Pavecernița mare e o slujbă care se face după vecernie și care, de fapt, e o fel de rugăciune de seară. Ați văzut, dacă ați participat, că ea chiar conține rugăciunile de seară. Sunt acele rugăciuni, nepătată, neîntinată și ne dă nouă stăpâne celor ce mergem spre somn. Acelea fac parte din pavecernița. Această rugăciune de seară are inclusă în ea câte o parte, sunt patru părți, ale canonului cel mare sau canonul Sfântului Andrei Critean. Un sfânt care ne-a lăsat acest canon, are 250 de strofe și care acum sunt cântate în patru părți, iar săptămâna a cincea, cum s-a întâmplat săptămâna trecută, se cântă toate, se citesc toate. De ce în prima săptămână împărțit în patru și în a cincea tot? Fiindcă se presupune că de abținere de la mâncare e mai ușor să te abții. Dar ca să stai să te rogi mai mult, poate fi mai greu. Și te obișnuiești în prima săptămână, împărțit în patru, și în a cincea se presupune că deja ești exersat în rugăciune și nu mai e o problemă pentru tine să stai să citești 250 de strofe ale canonului. Oricum, aceste slujbe ale pavecerniței, în cadrul căreia se citește canonul Sfântului Andrei Griteanu, au anumite caracteristici care te invită să intri în atmosfera de postire. În mod normal, lumina în biserică este mai puțină, se mai sting din candelabre și din spoturi. Cântările sunt mai puține și sunt mai multe citiri. Și ați văzut, se zice, Doamne miluiește de sute de ori, de 40 de ori odată, după aia. Tatăl nostru de nu știu câte ori, ceea ce ești mai cinstită. Se fac metanii. Deci sunt foarte multe lucruri care se repetă și slujba pare mult mai lungă. De ce mai lungă? Fiindcă este imaginea pururea slăvirii lui Dumnezeu în cer. Gândiți-vă că atunci, dacă Dumnezeu va rândi să fim în împărăția Lui, va fi o slujbă continuă. Dacă noi ne plictisim acum la slujbă, cum vom face dincolo când îngerii pururea laudă slava lui Dumnezeu? Repetițiile au rolul de a ne exersa în aceste rugăciuni și de a ne obișnui cu acea stare de rugăciune. Ați văzut că și rugăciunea inimii se bazează pe această repetiție. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă pe mine păcătos, o spui de multe ori, cu binecuvântarea Duhovnicului, dacă se poate, ai serii de câte 33, adică e foarte importantă această repetiție care vine să ne ajute pe noi să ne așezăm, așa cum spuneam, în starea de postire. Oricum ați văzut, intri de pe stradă unde sau cobor din metrou sau din troleu, unde oamenii sunt într-un anumit fel, unde atmosfera e altfel, unde unii cu alții vorbim într-un anumit fel și intrăm în biserică unde suntem invitați să ne așezăm un pic, sufletește, să ascultăm cântarea și o slujbă care ține mai mult. Tot acum, în prima săptămână, apare și o slujbă specifică postului mare, care se cheamă Liturghia Darurilor Înainte Sfințite. Cred că și aici se face. Acum, în vremurile moderne, ea se face dimineața, dar în multe mănăstiri și parohii, ea se face seara, cum se făcea înainte. Și o să vă explic de ce. Ea a apărut această liturghie a darurilor înainte sfințite, care nu e o liturghie propriu-zisă, ca o necesitate sau ca un răspuns al bisericii pentru cei care doreau să se împărtășească și în zilele de rând din cadrul postului mare. Prin zile de rând înțeleg de luni până vineri. Fiindcă sâmbăta și duminica erau liturghii, cum sunt și până astăzi. Ați văzut, sâmbătă e liturghia Sfântului Ioan, când se fac parastase și pomenirea morților, sărindare. Și duminica, în primele 5 duminici, este liturghia Sfântului Vasile cel Mare, care e mai lungă. Și în a șasea, cum e duminica viitoare a florilor, este liturghia Sfântului Ioan Gură de Aur. Deci oamenii aveau prilejul să se împărtășească și sâmbăta și duminica. Dar erau unii care doreau să se împărtășească mai des. Regula stabilită de canoane a postirii era
ca de luni până vineri să ajunăm, adică să nu mâncăm până la o anumită oră, 3-4 după amiază, până după amiază. Și pentru a respecta și canonul care prevede ca în zilele de rând să postim cu ajunare în această perioadă, dar să se și împărtășească oamenii, s-a alcătuit această rânduială, care e de fapt o vecernie, adică e slujba de seară, în cadrul căreia apare împărtășirea. Adică se aduc darurile și după aceea se sare la Tatăl nostru. Adică nu are partea centrală de sfințirea darurilor, fiindcă acea sfințire s-a făcut duminica dinainte. Când preotul are de făcut liturghia darurilor în săptămâna următoare, duminica scoate două sfintagnețe, adică acea bucată de pâine care se transformă în trupul și sângele Mântuitorului prin unirea cu vinul din potir. Și ea se îmbibă în Sfântul Sânge, se pune într-un chivot special și se folosește la liturghia darurilor din săptămâna respectivă. Dacă face mai multe, scoate atâtea agnețe câte liturghia darurilor are de săvârșit. Ei bine, această liturghie nu e, să nu credeți că e invenție așa după război sau secolul 20, e foarte veche. A fost găsită de Sfântul Grigorie Dialogul sau Grigorie cel Mare, care a fost papa al Romei și a fost găsită în secolul al VI-lea la Constantinopol, când el, înainte să fie papă, a fost trimis sau apocrisiar, cum am spune astăzi, ambasador, cum e nunțiu apostolic la noi, aici vis-a-vis de Sfântul Măgurean. A fost trimis al papei la Constantinopol și el a văzut acolo că ortodoxii, bine, în vremea aia nu eram ortodoxi și catolici, era o singură biserică în secolul al VI-lea, a văzut această rânduială de împărtășire de seară în timpul zilelor de rând din postul mare, i-a plăcut și el a scris-o. Și rămânând scrisă de el, a fost pusă pe seama lui. Și de asta se spune cu rugăciunile Sfântului Grigorie Dialogul, Papa al Romei, a cărui liturghie am săvârșit. Lui se spune dialogul, de ce credeți? Nu că era pe dialog, pe orinci, ci a scris o lucrare care se chema Dialoguri și care a fost tradusă și în greacă și a fost, e foarte populară, era în Orient foarte populară și a fost legat numele lui de acea lucrare, cum e Sfântul Ioan Spărarul. Se spune Spărarul de la Scar. A rămas în istoria bisericii cu acest supranume. Sunt unii preoți care evită să spună Papa al Romei, ca să nu se sperie talibanii ortodoxi că, vezi, Doamne, pomenim un papă în biserică, dar îl putem pomeni, fiindcă el este un sfânt al bisericii nedespărțite și nu e niciun fel de problemă de acest gest sau nu poate fi nimeni acuzat de asta. Îi se spune și Grigorie cel Mare, fiindcă, într-adevăr, a fost un mare papă care a scris multe cărți, are și cărți de pastoral, are regula pastorală, carte foarte folosită în mediile academice. În fine, el a scris această rânduială și a rămas în biserică pusă pe seama lui, dar a rămas până astăzi, cum v-a spus, ca o rânduială specială de împărtășire de seară. Acum, în vremurile moderne, oamenii au ales, din rațiuni pastorale, să se împărtășească dimineața. Sunt două rațiuni. Unii au spus, domnule, nu vine nimeni să se împărtășească mai după amiaza și oamenii nu mai pot ajuna în zilele noastre. Dar există oameni care pot sta nemâncați până mai după amiaza și dacă se face după amiaza, se pot împărtăși. Dar nu trebuie să înțeleagă cineva că dacă se împărtășește după amiaza e un pic mai bine decât dacă se împărtășește dimineața. Fiindcă e același Hristos, aceeași împărtășanie și nu trebuie să facem diferență așa cum din păcate, sunt unii care fac diferență între împărtășania din Joia Mare și celelalte împărtășani. Chiar există o superstiție, sper că nu e în cartierul Titan, că dacă te împărtășești în Joia Mare, nu trebuie să te mai împărtășești tot anul. Ați auzit de asta? E bine că n-ați auzit, dar dacă auziți, să le spuneți că nu e rovinietă să-ți iei sau impozit să plătești o dată și să nu... așa. De fapt, oamenii știu ceva. Știu că în Joia Mare se scoate un agnet, ca la liturghia darului, care se usucă și se pune în chivot și se păstrează pentru cazuri speciale. Bolnavi, de exemplu, când părintele merge acasă să împărtășească pe cineva, ia de acolo să îndrămășeșeane.
copii mici care nu pot să la slujbă sau situații în care oamenii nu pot să participe la o liturghie și să se împărtășească în cadrul ei. Se înțelege că trebuie să facem tot posibilul să ne împărtășim în cadrul unei liturghii. Dar dacă suntem bolnavi, în spital, acasă, nedeplasabili, nu e o problemă și e același Hristos cel cu care ne împărtășim. Dar dacă cineva zice, las că mă duc dimineața să mă împărtășesc, să scap și n-are de luat medicamente, e sănătos, păcătuiește, fiindcă nu participă la Sfânta Liturghie respectivă. E ca și când, mă iertați, te duci la cineva, te invită la masă și zici, nu puteți să-mi dați la casoletă mai să nu participi la masă. Adică una e să participi la masă, spre bucuria celui care a organizat masa, și în cazul ăsta e Dumnezeu, și alta e să iei la ghișeu, cum se spune, da? La pachet. Acum, duminicile Postului Mare sunt cunoscute, prima e Ortodoxiei. De ce e Ortodoxiei? Fiindcă e un motiv istoric la bază. În 843 s-a statornicit victoria conodurilor, adică celor care au spus că e bine să ne închinăm înaintea Sfintelor Icoane, în contrast cu iconoclaștii, care erau dușmanii Sfintelor Icoane. Au spus că nu e bine să pictăm, să ne închinăm și așa mai departe. Știți că până astăzi sunt oameni care sunt iconoclaști. În 843, în primul mileniu, au fost destul de puternici acești iconoclaști, chiar vreo 120 de ani, Imperiul Bizantin a fost condus de împărați iconoclaști, chiar de patriarhi iconoclaști, dar până la urmă a biruit Ortodoxia, adică dreapta credință, și a fost proclamată această biruință în prima duminică din Postul Mare, anul 843, dacă nu mă înșel. 11 martie. Pe 11 martie a căzut atunci. Și de atunci până astăzi a rămas această duminică așa ca o amintire a acestei biruințe. În duminica următoare e pomenit Sfântul Grigorie Palama. De ce? Fiindcă în secolul al XIV-lea el a fost cel care a biruit din nou, prin învățătura ortodoxă, aceea a credinței în energiile lui Dumnezeu necreate, de care noi ne putem împărtăși, prin contrast cu apusenii care spuneau că nu există așa ceva. Deci a fost vorba în secolul al XIV-lea de o clătinare a învățăturii de credință și biruind acea învățătură exprimată îndeosebit de Sfântul Grigorie Palama, grec, arhiepiscop al Tesalonicului, a fost așezată ca o concluzie a primei duminici, care este cea cu biruința închinării înaintea icoanelor. A treia duminică este a Sfintei Cruci. O să vorbim imediat, cred că mai e timp, despre ea. A patra este a Sfântului Ioan Scăraru. Am pomenit puțin mai devreme despre el. A cincea, cea care a trecut, este a Mariei Egipteanca. Și ultima a Postului Mare, a șasea, este Duminica Florilor, care deja ne introduce în săptămâna patimilor și după aceea toate zilele care urmează au un regim special. Lunea Mare, Marțea Mare, Miercurea Mare, nu că ar fi de 28 de ore sau 30, ci e vorba de faptul că fiecare zi este mare, e foarte importantă. Și fiecare zi are semnificația ei, dar probabil că nu putem să pomenim acum de el. Asta e ce știm noi astăzi, fiindcă avem un calendar că prima e Ortodoxia, a doua Sfântului Grigorie Palama, Sfânta Cruce, Ioan Scăraru și Maria Egipteană. Însă la început, gândiți-vă că Sfântul Grigorie Palama a trăit în secolul al XIV-lea, până în secolul XIV-lea ce a fost în Duminica a doua? Sau Duminica Ortodoxiei a fost instituită pe 11 martie 843. A trebuit să existe ceva înainte. Și dacă ne uităm la pericopele evanghelice care se citesc în aceste duminici, vedem că ele, dacă suntem foarte exigenți în observarea lucrurilor, n-au neapărat legătură cu Ortodoxia, cu Sfântul Grigorie Palama, nici cu Sfântul Ioan Scăraru, nici cu Vioasa Maria Egipteanca. De exemplu, în prima duminică este o pericopă cu Filip, și l-am dat să spune că veți vedea cerurile deschizându-se și Îngerul lui Dumnezeu coborându-se de acolo. În a doua duminică este pomenită, e citită pericopa în care se istoricește vindecarea slăbănogului, când l-au băgat cei patru prieteni prin acoperiș.
Sfântul Grigore Palamacul Slăbănogu, numai dacă forțezi puțin lucrurile, poți să găsești o asemănare. E bine, nu este vorba de o scăpare a bisericii sau a părinților care au cătuit triodul sau rânduierile liturgice, ci e vorba de o realitate istorică și anume aceea că postul mare acesta pe care îl avem noi acum a apărut inițial ca o pregătire pentru botez. Poate ați mai auzit de lucrul ăsta, că cei care doreau să se boteze, să primească religia creștină, se pregăteau înainte. Acum noi botezăm copiii foarte mici. Numai în cazul în care un adult dorește să se boteze, preotul e dator să-i facă o pregătire, o catehizare. Dar în cazul copilului, nu ai cum, fiindcă el e mic. Ar trebui să facem cu nașii lucrul ăsta, care sunt garanții credinței. Dar aici e alt subiect. Dar în primele veacuri existau foarte mulți oameni care doreau să se boteze. Puteau fi într-o cetate 1000 de oameni care, sau sute de oameni care doreau să se boteze. Și atunci biserica a instituit o pregătire pentru ei și pregătirea asta se făcea de obicei înainte de Paști. Și dura mai multe săptămâni. Și aceste pericope evanghelice ale duminicilor și prezența Sfintei Cruci în a treia au fost așezate tocmai ca să-i ajute pe ei să se pregătească mai bine pentru boteză. Prima le spune, veți vedea pe Îngerii lui Dumnezeu suindu-se și coborându-se către cer. Adică veți vedea slava lui Dumnezeu după ce veți primi botezul. În a doua le arată că prin credința celorlalți se poate mântui omul, se poate salva. Adică, nu intrăm acum în amănunt, era vorba de o cateheză, de o pregătire treptată a lor. Se înțelege că acea cateheză nu era făcută numai duminica, ci era făcută și în timpul săptămânii. Adică cei care doreau să se boteze veneau la episcopul sau la preotul respectiv și învăța despre credință. Și chiar la jumătatea postului, ei dădeau un fel de examen, care se chema scrutinia. Până astăzi există scrutin la alegeri. E aceeași etimologie. Care ar trebui să fie un examen, de fapt, pentru cei care candidează. Dar nu e de fiecare dată așa. Le dau un examen și cei care episcopul considera că sunt pregătiți pentru botez sau că mai pot învăța puțin să ajungă să primească botezul, erau numiți cei pregătiți pentru luminare și constituiau o categorie aparte în biserică. Și de asta, poate, dacă se va mai face liturghia darurilor, veți vedea că apare la această liturghie a darurilor după miercurea jumătății postului o ectenie specială pentru cei care se pregătesc pentru luminare. E, dacă auziți, să știți că e vorba despre acești catehumeni care se pregăteau să primească botezul. Și botezul era primit fie în sâmbăta lui Lazar, fie în sâmbăta mare. De asta ați văzut că la liturghia de flori, de exemplu, noi cântăm, nu cântăm Sfinte Dumnezeule, ci câți în Hristos v-ați botezat, în Hristos v-ați și îmbrăcat. Și la Rosalii se întâmplă lucrul ăsta, adică la sărbătorile mari, în cadrul cărora se săvârșeau botezurile catehumenilor. Până astăzi, slujba din Sâmbăta Mare, unde se face liturghie în Sâmbăta Mare, o vecernie unită cu liturghia Sfântului Vasile cel Mare și are foarte multe citiri, paremii. Sunt vreo 15 sau 17, dacă nu mă înșel. Adică niște lecturi din Vechiul Testament lungi. Și mulți se întreabă, de ce să citim atâta din Vechiul Testament în Sâmbăta Mare? S-au așezat acele citiri, tocmai pentru că în timpul ăla se botezau catehumenii în baptisteriu, în afara bisericii, și după aceea ei veneau și participau la liturghia respectivă și se împărtășeau pentru prima dată. Așa cum facem și noi cu copiii, ați văzut, îi botezăm, după aceea îi împărtășim. Când se întâmpla în primele secole lucrul ăsta, era vorba de oameni maturi care primeau botezul și veneau, participau la liturghie și de asta cântau, câți în Hristos v-ați botezat, adică acum, înainte de slujbă, în Hristos v-ați și îmbrăcat. Aliluia! Asta e cântarea de la liturghie, care se cântă numai la sărbătorile în care aveau loc botezurile catehumenilor. Deci, practic, e un fel de paralelism între
pregătirea pentru botez și aspectul duhovnicesc al postului și, și al triodului. De fapt, e o imitație a ceea ce Mântuitorul însuși a făcut. Ce a făcut Mântuitorul înainte să meargă la Iordan să fie botezat de Ioan? A fost în pustiu și a postit. Cât a postit? 40 de zile. Deci așa cum Mântuitorul a postit înainte de botez, chiar dacă botezul lui Ioan nu e același lucru cu botezul creștin, și cei care se botează posteau și ar trebui să postească și acum înainte de botez. A rămas rânduiala până azi ca nașii și părinții, când e botezat pruncul, să postească și ei, acolo unde se mai poate lucrul acesta. Dar de ce ține postul 40 de zile, când de fapt nu ține 40, nu? Dacă luăm și numărăm, ține mai mult, nu? Adică 40 de zile ar însemna 6 săptămâni. Mai tare nu pot, că și așa e tare. Sau... Haideți mai aproape, că poate... Da. Deci dacă numărăm zilele postului, ne ies mai mult de 40. Sunt 7 săptămâni și nu iese numărul. A fost păstrat numărul de 40 ca imagine a postului mare, fiindcă Mântuitorul însuși a postit 40 de zile înainte să fie ispitit de Satana și să meargă la botez. Aici cu ispitirea e clar că Mântuitorul a fost ispitit și noi ne gândim dacă El a fost ispitit când a postit, dar noi când vrem să postim. Și ați văzut că Satana, una din ispitirile lui a fost cu ce? Să se arunce. Nu, până la cu pâine, adică mâncare. Când un om nu mănâncă 40 de zile, arată-i pâinea, nu? Sau dumneavoastră, dacă încercați să postiți un pic mai aspru, da, să mirosiți ceva de la vecină sau... Ați văzut că nu e simplu să reziști. Aici o paralelă foarte frumoasă între Mântuitorul Adam cel nou și Adam strămoșul pe care l-a răscumpărat. Că diavolul la Adam a venit cu tot cu mâncare, nu? A zis, dacă vei gusta, vei fi ca Dumnezeu. Și la Adam cel nou, la Mântuitor, a venit cu mâncare, dar a fost alungat, a fost respins. E, spunem că postim 40 de zile în amintirea postului pe care l-a ținut Mântuitorul. Oricum, acest număr de 40 e legat de postire de foarte multe ori în Scriptură. Și Moise a postit 40 de zile înainte să primească tablele legii, Ilie, pe muntele Horeb. 40 este un număr, acum nu facem numerologie, că nu e ortodox, dar este un număr simbolic de 10 ori câte 4. Adică înzecit 4, 4 fiind numărul perfecțiunii într-un fel, în sensul că el cuprinde cele 4 laturi ale Pământului. Și crucea e împărțită în 4 și putem găsi foarte multe exemple. Sunt 4 anotimpuri, 4 vânturi, 4 zări, sau adică de foarte multe ori când vrei să exprimi întregul, puncte cardinale, nu? Sunt cele 4 puncte cardinale. Mântuitorul a postit 40 de zile respectând acest simbolism al numărului, dar Sfinții Părinți au spus așa, noi postim 40 de zile până la florii, practic. Ceea ce e dincolo de florii e ceva aparte. Nu putem să-l numărăm la zilele celelalte. Alții au interpretat așa. Postirea adevărată e cea în care ajunezi. Sâmbăta și duminica nu ajunăm. E chiar un canon de care unii se bucură. Văd scris acolo, zice, sâmbăta și duminica e interzis postul și sunt interzise îngenunchierile. Ați auzit de canonul ăsta? Dar în canon nu scrie că trebuie sâmbăta și duminica să mănânci, să întrerup postul, ci e vorba de ajunare. Fiindcă primii creștini, prin post, înțelegeau ajunare, adică să nu mănânci până seara. De luni până vineri sunt 5 zile. Dacă luăm numai astea 5 zile, 7 ori 5, 35, da? Și mai rămâne una, care e sâmbăta mare, care și ar fi de ajunare, fiindcă oricum se face vecernia unită cu liturghia, adică mai târziu, și sunt 36 de zile, da? 36 din 366, cât înseamnă? 10%, nu? Adică zeciuiala anului. Știți că în Vechiul Testament a existat această practică a zeciuielii, care există și acum la cultele neoprotestante, când e vorba de
venituri și că mulți întreabă în cât ar trebui să fac eu milostenie sau cum. Și minimum este 10%. Acum, dacă ne întrebăm fiecare cât dăm o milostenie, e, Dumnezeu a zis așa, sau părinții au hotărât, Dumnezeu a hotărât prin părinții bisericii, din 365-366 de zile la anii bisericii, 10% să fie de postire adevărată. De asta este postul mare privit ca post prin excelență și cel mai aspru. Că ați văzut că la Crăciun mai cu pește, mai cu... așa, la adormirea Maicii Domnului mai scurt. Și oricum, postul adormirii Maicii Domnului, postul Sfinților Apostoli, au apărut mai târziu în istoria bisericii. Dar postul prin excelență este acesta, postul cel mare. Și au zis, zeciuiala anului să fie dăruită lui Dumnezeu. Că eu dacă postez, nu postez în sens negativ cu, eu știu, teroarea faptului că nu pot mânca anumite lucruri, că nu numai abținerea de la mâncare și la anumite băuturi înseamnă postul, ci este vorba de o stare, de, o, de un fel al meu de a gândi și a trăi, pe care îl dedic lui Dumnezeu. De asta am post, renunț la lucrurile care îmi fac de obicei mie plăcere și mă rog mai mult, încerc să vorbesc mai puțin, să spun mai puține prostii, să fiu mai bun cu ceilalți, de dragul lui Dumnezeu, care m-a învățat și m-a creat, practic, să fiu așa. Fiindcă El nu m-a creat să fiu rău, nu m-a creat să mănânc într-una, nu m-a creat să stau cu ochii în televizor toată ziua și să nu suport pe nimeni pe rază de 3 km. A zis că ne înțelegem foarte bine cu oamenii care sunt departe. Dar cei din jurul nostru sunt cei care ne probează credința. Acum, când trebuie să mă opresc? Da, nu, imediat mă opresc ca să nu vă obosesc. Da. Am spus că nu este o legătură neapărată între pericopele evanghelice ale duminicilor acestui Sfânt și mare post al Paștilor. Însă, la Duminica a cincea, dacă putem face o oarecare legătură între pericopa evanghelică de la Luca, capitolul 11, versetele 36 până la 50, cu femeia păcătoasă și cu viața Maria Egiptului. Acum, Evanghelia femeii păcătoase e a doua. Da. Două evanghelii. Este Evanghelia este Sfinte. Da, este adăugată și Evanghelia Sfinte, da. Așa cum și la Sfântul Grigorie Palama sunt două pericope. E asta cu Slăbănogul, de care am zis, și a doua era lui care se citește la orice pomenire de erar. E clar că la... Care este pomenită și pe, este citită și în 14 noiembrie, când este pomenirea de pomenirea Sfântului. Da. Și când e erar, se citește această la Sfântul Grigori, la toți. Bine să la femeia păcătoasă de duminica trecută, pericopa aceea când s-a dus Mântuitorul în casa fariseului Simon, care gândea așa că, uite, ăsta nu știe cine e, unde e, așa, și Mântuitorul l-a pus la punct. Ați văzut că i-a zis, eu am venit la tine, tu nu mi-ai spălat la picioarele, ia cu lacrimi, nu mi le-ai șters. Adică l-a pus la punct în sensul că i-a arătat că Dumnezeu poate să ierte pe cineva, chiar dacă toți ceilalți îl consideră foarte păcătos. De fapt, lucrul ăsta e prezent în, și la Duminica Fiului Risipitor, și la Duminica Înfricoșitoare Judecăți, că n-am spus nimic de ea. Și e un leitmotiv al acestei perioade, ca nimeni să nu deznădăjduiască. De asta se citește și viața Sfintei Mariei Egipteanca la Denia Canonului. Sau e prezent această pomenire a Sfintei Mariei Egipteanca, fiindcă a spus, poate să spună cineva că a ajuns mai jos decât ea, ar fi groaznic să spui că atâția ani ai făcut ce a făcut ea. Dar ea, după aceea, a avut puterea 47 de ani să se pocăiască. Și poate ați sesizat că l-am dat o întreabă Părintele Zosima, dar a fost așa ușor, dintr-o dată, să pleci în pustiu și să te pocăiești după o viață păcătoasă? Și a spus, 17 ani m-am chinuit cu gândurile. Și spune, zice, cu băuturile. 17 ani m-am chinuit cu gândul la vin. Zice, și am băut mult vin în Egipt. Gândurile trupești, cântecele drăcești, le spune. Și adică, n-a fost ușor să meargă. Așa cum nici nouă nu e un mine ușor, păstrând proporțiile, ori de câte ori încercăm așa un efort ascetic, ați văzut că îți vine la un moment dat să renunți. Chiar asta e unul din motivele pentru care a fost așezată pomenirea Sfintei Cruci în
mijlocul postului în duminica a treia, care este duminica din mijloc. Chiar dacă mijlocul ar fi miercurea săptămânii a patra, ca o anticipare a vinerii celei mari, când pomenim și retrăim respingerea Mântuitorului. Și spune sinaxarul aici din Triod că e pomenirea crucii la mijloc ca să ne întărească. Așa cum mergem într-o călătorie și la un moment dat simțim că am vrea să ne întoarcem, să abandonăm. E ceva care te întărește să mergi până la capăt. Sau cum împărații, înainte să vină, își trimiteau sceptrul sau steagurile. Trimiși. Acum când vine cineva important, azi îl trimite SPP-ul sau să facă... Asta e un reflex a ceea ce s-a întâmplat dintotdeauna cu conducătorii, adică înainte să vină cineva important, venea supusul lui sau semnul lui. Buzduganul acela din Basme, tot aia era, când venea zmeul în casă. E, acest semn, semnul fiului omului, este crucea. Și o trimite înainte ca să ne arate că el va birui această cruce. Și mai sunt explicații, una teologică și frumoasă, legată de pomul raiului și de mijlocul raiului, mijlocul postului. Mântuitorul a fost răstignit în mijlocul lumii, în mijlocul zilei, la miezul zilei, nu? Că se spune că s-a întunecat, deși era la miezul zilei și a fost cu tremur. E și un psalm, psalmul 73, în care David se roagă și spune lui Dumnezeu, mântuirea e lucrată în mijlocul pământului. Acum noi știm că pământul e rotund, spune, deși nu e chiar rotund, e turtit la capete, dar pe vremea când s-au scris cărțile acestea, oamenii nu știau acest lucru și își imaginau pământul plat. Adică ei spuneau că la un moment dat te duci și poți să cazi de pe el. E, și au crezut, primii creștini, sau au văzut în Ierusalim, după model iudeu, un centru al lumii. Până astăzi, Ierusalimul a și rămas ca centru al lumii. Ați văzut că toți se bat pe el. E o zonă care prezintă foarte mare interes. E, în Biserica Sfântului Mormânt, adică acolo, pe locul unde Mântuitorul a murit și a fost îngropat, există o piatră, poate unii ați fost la Ierusalim. Ați văzut-o? Da. E acel... Se cheamă buric, om falos, buricul pământului. Există și expresia, până astăzi la noi, ăsta se crede buricul pământului. Deci centru. Exact, ăla e centru și oamenii au crezut că acela este locul în care Mântuitorul s-a răstignit și este centrul pământului. Că la solstițiu de vară nu face umbră. De ce este acest simbolism al centrului? Fiindcă Mântuitorul, răstignindu-se în mijlocul lumii, a putut să-i cuprindă pe toți. De asta ați văzut că până astăzi se scoate crucea în mijlocul bisericii. Biserica, de la Sfântul Maxim încoace, este privită ca o imagine a întregii lumi în mic, în microcosmos. Și aici, sub candelabru, este imaginea simbolică a mijlocului lumii. Și noi scoatem crucea ca pe o arătare a lui Hristos în lume, răstignirea Lui, și toți ați văzut că veniți din toate colțurile și vă închinați Lui. E o imagine simbolică a faptului că în centrul tuturor lucrurilor se află Dumnezeu și noi încercăm să ne apropiem de El. Și chiar în filocalie e o imagine folosită și de Sfântul, s-ar putea să fie Sfânt, Părintele Dumitru Stăniloae. N-am făcut intenționat, pur și simplu așa a ieșit. Da. O imagine frumoasă spune că Dumnezeu e în mijloc și noi suntem ca pe niște raze, puncte pe raze și ne îndreptăm către El și cu cât doi oameni se apropie de Dumnezeu și distanța dintre ei scade. Dacă ne imaginăm două puncte pe două raze, cu cât te apropii de centrul cercului, acea distanță se micșorează. Adică dacă ne apropiem de Dumnezeu, automat ne apropiem și unul de celălalt. Și de aceea acest simbolism al centrului și de aceea crucea e pomenită în mijlocul bisericii și totul pleacă din rai, unde pomul cunoștinței binelui și răului se spune că era în mijlocul raiului. E și o legendă, dacă tot am început cu legende, cu Arțiburion, o legendă care spune că după ce oamenii au fost izgoniți din rai, când a murit Adam, copiii lui au mers la porțile raiului și au cerut arhanghelului
o sămânță din pomul cunoștinței binelui și răului. Și se spune că acea sămânță i-a pus-o în gură lui Adam și din ea a răsărit un copac din care mai târziu avea să fie confecționată crucea pe care a fost răstignit Mântuitorul. Și oricum, în Scriptură se spune la unde a fost răstignit. În locul căpățenii. Care căpățenă? Și evitată. Nu știu dacă este, cred, acolo, nu? A spus că e un craniu. Este craniul lui Adam. Căpățâna lui Adam. Da. Adică crucea a fost înfiptă, e și cântarea, s-a înfipt în loc. Adică în loc unde a fost îngropat Adam. Adică e o imagine simbolică, faptul că din această sămânță a crescut lemnul, lemn care în rai a fost izvor de moarte, de neascultare, și acum a devenit izvor de bucurie. De asta spunem că prin cruce a venit bucurie la toată lumea și de asta noi ne închinăm înaintea ei și nu spunem că este un element de tortură și că nu e bine să te închini, fiindcă nu te închini lemnului, ci închinându-te semnului Sfintei Cruci, te închini practic Mântuitorului care s-a jertfit pe ea și dobândești darurile lui. Oricum ați văzut că în general crucile au aceste raze, vedeți și asta are... care sunt razele soarelui învierii. Și pe Sfânta Evanghelie, care se scoate duminica, pe o parte este învierea și pe cealaltă este răstignirea. Adică nu despărțim răstignirea de înviere. Și de aceea a fost așezată pomenirea Sfintei Cruci în duminica a treia, ca o întărire, ca o anticipare a Vinerii celei mari, de fapt. Că noi joi seara, în Săptămâna Mare, la denia celor 12 Evanghelii, practic începem Vinerea Mare. Și ați văzut că după Evanghelia 5-a, se scoate Sfânta Cruce, se așează exact în locul în care e așezată și în Duminica Crucii. Numai că atunci e vorba de crucea din Sfântul Altar, dar în Miercurea, în Duminica Crucii, este o cruce mai mică, purtată ca la liturghia darurilor, când purtăm discul cu Sfântul Agnes pe el, așa e purtată și crucea. Și în joia mare, în joi seara mare, care de fapt e deja vineri, practic noi retrăim răstignirea Mântuitorului. De asta la prânz, Vinerea Mare, se scoate epitaful, se așează pe masă, care e mormântul Domnului, și la noi, la români, cel puțin în Muntenia, e acel obicei să trecem pe sub masă. Și aici, cred, nu? Da. De ce trece pe sub masă? Pentru sănătate? Așa, de câte ori trecem? De trei ori, dacă putem. Mântuitorul a stat trei zile în mormânt. Și așa cum Mântuitorul a stat trei zile în mormânt, și noi ne îngropăm împreună cu El. Așa cum copilul i-a afundat, sper, de trei ori, nu doar stropit așa puțin pe picioare și pe crește, cum i-a afundat de trei ori, așa și noi trecem și suntem morți împreună cu Hristos și înviem împreună cu El. Și acel epitaf, adică bucata aia de pânză mare pe care este imprimat, ar trebui să fie brodat sau pictat frumos scena punerii în mormânt a Domnului, îl reprezintă pe Mântuitorul care e așezat în mormânt. Și ați văzut că după ce ocolim biserica, intrăm și îl așezăm pe Sfânta Masă, care e mormântul Domnului. La greci și chiar în unele biserici din România există acest obicei foarte frumos. Mântuitorul e pictat pe un lemn separat și se deșurubează de pe cruce. Nu știu dacă ați văzut. Și se așează pe epitaf. Și chiar e uns cu mir. Dar asta ține de tradiții locale. Pentru noi, icoana aceea epitafului este Mântuitorul însuși și ați văzut că se pune, în mod normal, se pune Sfânta Evanghelie pe epitaf. Fiindcă Evanghelia e tot imaginea lui Hristos, Evanghelia și crucea. Acum, a trecut o oră, să nu îi obosim pe oameni, poate... Oricum, perioada asta e cea mai șlefuită, cea mai bogată din punct de vedere liturgic și nu o poți cuprinde așa în câteva cuvinte. Acum, eu sper că v-am spus măcar un lucru pe care nu-l știați, ca să zic așa. Mai multe.